Andrei, trebuie să zic ceva. Ce? Am rămas fără job. Nu mai știu ce să fac cu viața mea. Trebuie să mă apuc de sală. Vreau să citesc mai mult. Hai să ieșim la o petrecere. Facem și noi ceva în seara asta? Am ieșit cu tipul ăla. Pare să-i dau mesaj. He's the one. Așa am zis să zici. Așa mi-ai zis să zic. Începem? Putem să mai tăiem de podcastul ăla greu. podcastul greu? E greu. Că-i primul. Întotdeauna prima oară e mai greu. Bun. Cum începem? Cine ești tu? Cine sunt eu? Și care e motivul nostru aici? Bineînțeles. Bun. Eu sunt Andre, am 28 de ani și sufer de ceea ce oamenii ar spune sindromul. Dar tu când te măriți? Și acum o să sune rudele. Abia așteptăm. Sigur, dacă ajungem virale cu așa ceva, o să sune rudele. O să sune în primul rând să zică: măi, Face fată, căcat de de ce ai internet. venit? De ce n-ai venit la mine? De ce vorbești cu alții când poți să vorbești cu noi? Da. Hai, până ajungem acolo, Rox. Deja m-ai introdus. Prietena mea, Rox. Da, anul ăsta bate clopotul de 30 de ani Abia așteptăm. Mare și show. nu e de nuntă, că altfel nu ne aflam aici. Da, și când va fi de nuntă, o să fie incendiar. Da, o să fie pe tot internetul și o să ne caute toată lumea să participe. Așa zici? Da, cu siguranță, nu-mi fac dubii. Deci scopul podcastului inițiat de noi e că am descoperit o nișă foarte neatinsă pe internet a acestor femei care se apropie de 30 de ani, au 30 de ani sau peste 30 de ani. Și noi suntem acolo deja. Suntem acolo, ne apropiem cu pași repezi și nu știm de unde să ne luăm informațiile utile, și anume ce faci cu viața ta, ce faci singură la vârsta asta, cum te învârți, ce cauți în univers, tarot. Și universul unde te caută și el. Și atunci am decis să facem acest podcast pe care nu știm încă dacă o să-l afișăm vreodată public, dar dacă merge treaba, cu siguranță. Va fi o dezvăluire la un moment dat. Și hai să începem cu ceva light, Light că a fost Crăciunul. Da. Și ce s-a întâmplat când mergi acasă de sărbători, se face masa aia dintre rude? Aia grea. Da, și ajung la întrebarea: dar tu ai pe cineva? Ți-ai găsit și tu pe cineva? Da. Disclaimer-ul e că noi așa de-a lungul timpului am fost în relații. Noi am fost ca Benjamin Butler pe invers, știi? Noi ne-am trăit relațiile lungi și tumultoase în tinerețe, Da. in our 20s, și acum noi întinerim. Am luat-o invers. Să știi. Da, doar că corpul nu mai e ce a fost, dar se menține. Hai că ne ținem. Sportivă Babeta. Da, deci zici că acasă ai avut parte de discuții. Chiar te-a întrebat cineva? Măi, m-au întrebat, știi, în grupul de prieteni, când e perioada aia după Crăciun și vine Revelionul și da, tu ce faci de Revelion? Da, uite, noi ne strângem și lista sună cam așa: păi vine ăla cu prietena lui, uite, e și ea cu iubitul ei, cu soțul, cu logodnicul și... Hei, bună, am venit tu. și eu. A 20-a roată la căruță. Da, exact. Ăla a fost contextul la mine în care oamenii au întrebat: dar cum? Ce s-a mai întâmplat în ultima vreme? N-ai vorbit cu nimeni, n-ai întâlnit pe nimeni, nu s-a băgat nimeni în seamă și cumva pentru prima dată în atâtea luni pot să zic că nu. Da. Cât despre asta? Ai plâns de Revelion? Ți-ai fi dorit să ai un +1? Măi, n-am plâns de Revelion să Ai plâns după. Măi, de plâns n-am plâns. E chestia aia, știi, că parcă ți-ai dori să ai pe cineva acolo, mai ales atunci, știi, între trecerea aia dintre ani și îți dorești, îți pui câte în stele și așa, dar cred că e important cumva și dacă
e omul potrivit, că până la urmă am trecut prin atâtea relații și Oamenii nepotriviți au mai concluziile... fost. Da. Adică Da. bățul scurt l-a mai tras. Corect și asta. La mine, bineînțeles, la masa de Crăciun, anuala, unii te întreabă, alții se uită la tine ciudat, dar le stă pe limbă să te întrebe, ok, da, tu? Tot singura? Da, Și în da. special când te întâlnești, eu am prietenii din liceu, clasa mea din liceu, cu care mă văd în fiecare an de Crăciun și bineînțeles că acolo se aruncă automat întrebarea, dar tu? Tot singura? Și mă gândesc că e și chestia aia, că ieși cu toată lumea și fiecare povenit. Se mai scapă Cu o invitație omul. la nuntă, îți dai seama, deja pe acolo Cred te că la e învârți. cel mai nașpa context. Sincer. Acolo chiar toată lumea vine cu cuplu și dacă nu vine cu cuplu, ori e o verișoară, te miri de pe unde mai Eu ajuns sunt la... verișoara. Ești verișoara de la toate nunțile. Nunta așa energică. Da, până acolo, da, adică tot timpul mi se pare că de Crăciun, de Paști, în general în contextele în care te duci acasă, devine mult mai apăsătoare chestia asta. Că oamenii îți împing foarte mult ideea asta de nu e ok că ești singur, e o problemă la tine, nu-ți convine nimeni, nimic și atunci ceva faci greșit. Da, și am ajuns în punctul ăla în care te întâlnești cu rude, cu, nu știu, în cazul meu, cu părinții ai prietenilor și îmi zic, na, Roxana, dar tu nimic? Adică ce se întâmplă? Și ajungi în punctul în care zici, na, dar n-aveți vreun pretendent să... Exact. Acesta era următorul subiect de abordat. Dar n-ai pe cineva să mă cuplezi sau prietenii care se oferă să-ți găsească pe cineva? Da, Hai că am eu un băiat. Nu știu dacă e cea mai potrivită. Avem noi experiență. Trecutul spune că uneori se întâmplă să fii un om ok, tu să nu fii ok și nu că nu ești ok ca om, că nu ești într-un punct ok al vieții. Da, doar că... Și ce mai faci? Mai apelezi la oameni, la prieteni după ce ei practic ți-au oferit o șansă și Știi, nu ți-a convenit. nu ți-o convins. Da, e o situație dificilă, mai ales atunci când ești ceea ce oamenii ar spune femeie cu standarde înalte sau cu pretenții. Ai prea multe pretenții. Și oricum toată lumea îți spune că mai bine îți găsești acum pe cineva, pentru că după aia o să tot înaintezi în vârstă, o să-ți dorești mai mult și, na, cumva cam așa e, că ești mult mai selectivă, că dacă eram mai tinere, probabil Probabil aveam și săream copii. într-o căsătorie. Dar până acolo lasă că ce al tău e pus deoparte, Da. vorba noastră preferată. Da, Și că nu-ți apare face griji, stai liniștită, o să apară când te aștepți mai puțin. Corect. Deci Și asta ghiși ce? Uneori nici nu te gândești la asta și totuși nu apare. e noi în perioada asta. Da, chiar Da, adică mi se pare că nu ne concentrăm atât de mult. Mai sunt discuții în care ești, măi, ce se întâmplă chiar sau termina bărbații pe lumea asta, dar chiar ne concentrăm pe cu totul alte lucruri da. și hop-țop noi. Și nu apare. Nu Da. apare. Cumva, cred că e foarte ciudat că în viața de adult, știi că atunci când ești mai mic, centrul universului tău e o potențială relație sau un handralău de care te-ai îndrăgostit și suferi după unul. Da, chiar și când ești mic și... Măi, suferi cu aceeași intensitate, dar la niște chestii mult mai minore. Da, clar. Oricum ești mult mai netrecut prin viață și mai sensibil. Și ai impresia că ți se dărâmă totul în jur. Exact, da. Și iar ne-am dat în niște discuții, ne ducem deep down. Da, eu mi-amintesc prima dată când era Messenger-ul pe vremea aia, Yahoo Messenger, și vorbeai cu temir, cu cine, că nici nu știai, că unii nici nu aveau numele lor. Și mi-a zis un băiat, dar eram mică, nu mai știu,
cred că prin clasa a 3-a, 4-a, că pe atunci aveam Messenger-ul prima dată, mi-a zis dacă vreau să fiu prietena lui și eu am zis, da, normal. Și după, cu mintea mea de atunci, m-am gândit, ia să văd, eu chiar sunt prietena lui, adică chiar zice chestia asta și mi-am făcut alt cont de Yahoo Messenger. Mamă, ce stalker erai de mică. Exact. Hei, hai că acum Îți mergea mintea la din asta. Da. Și mi-am făcut alt cont și l-am întrebat, faci cunoștință și îl întreb, ai prietenă? Și el a zis, Nu. hai, du-te. Da. Și ce ai făcut? I-ai M-am spus? supărat. I-ai spus ceva? Nu, m-am supărat și am suferit în tăcere. Era un băiat de la Craiova. Îi zicea ceva, șacalul, nu știu cum. Ți-ai găsit, știu, ceva top în un interlop. Poate o fi ajuns mare băiatul, nu știu. Șacalul, Da. dă-ne un mesaj dacă ești Dă-ne singur. Avem aici o ofertă generoasă. Da. Da, viața e complicată. Mi se pare că atunci când ești fată și de mică e centrat totul e centrat în jurul chestii astea sau devine pe parcurs de a atrage băieții sau de a acapara atenția băieților. Da. Și când ești mic, bineînțeles că e prin moduri răutăcioase. Așa se manifestă Da, tragi ideea de păr, arunci cu o gumă. Exact. Dar, da, e o experiență și asta. Deci prima ta relație a fost de pe Yahoo Messenger. Da. Prima mea relație a fost la distanță cu Costin din Italia. Costin din Italia. Care cred că e căsătorit acum. Dar poate nu o să devenim virale și... Nu va afla despre Dacă va asta. afla, te salut. Toate cele bune. Andrei i-a plăcut de tine? Sau Da, nu? noi am fost împreună o relație destul Dramatică? de intensă și dramatică. Câți ani aveai? Eram în clasa 4-a. Ok. Deci Cred că am toată lumea fost așa- o relație de lungă durată, cred că de prin clasa a 2-a până între a 4-a sau a 3-a până între a 4-a. Ai Oricum, început de mică. da, au durat ceva ani, da? Și am aflat că pleacă, se mută în Italia de ziua lui în clasa 4-a, în vară. Mi-a dat cadou un lănțișor. Aveam lănțișoare meci. El albastru, Ce eu roz. drăguț. Cum erau alea de... La un moment dat se uneau și formeau... Da, ceva de genul ăla. Și când relația noastră s-a încheiat prin această distanță, da, am zis că l arunc în wc. Adică am fost foarte dramatică. M-am dus și am aruncat lănțișorul în wc. Cumva că gata, am încheiat această poveste de dragoste. Da, a fost așa o suferință, cred că de vreo 2-3 zile. Și după aveam Rapidă, alte. Da, adică- aveam altele de întreprins, nu prea mai aveam timp. Următorul iubit. N-am stat deloc. Am luat o pauză oricum. Aia a fost relația mea serioasă. Aia a fost. Până liceu, adică n-am mai avut. Da, am zis că iau o pauză de la băieți. Te-a mă lovit focusez pe greu. mine. Da, păi cumva fix aia se întâmplă. Te desparți un om și după aia It's all about you. totul Growing. se schimbă. Ceea ce nu e rău, pe de o parte, dar pe altă parte, cred că am putea să facem chestia asta de la sine. Adică, ideal, cumva, în relația bună te și dezvolți. Așa și ar trebui. ai drive-ul ăsta. Adică nu trebuie să te dărâme ceva ca după aia să te gândești la tine. Da, doar că aparent la noi așa funcționa viața până acum. Da. O să intrăm și în subiectele astea, dar În... e un warm-up acum. Ce mai avem să trecem într-o notă mai funny, amuzantă? Tarot, astrograme și ce crize te mai au de la cred că e o criză de la o vârstă sau când începi să crezi în chestiile astea sau să-ți pui speranța că o astrogramă îți va rezolva viața. Să ne înțelegem. Am făcut o astrogramă anul ăsta, nu e cea mai mândru moment al vieții mele, dar s-a întâmplat. Mai cred că e nevoia trec ani și Vorbești realizezi. ca o babă. Trec ani. Da. Păi nu, dar trec ani și cred că ajungi într-un punct de la de criză în care dacă nu ai realizat multe chestii sau
Nu știu, nu e ceva ce îți dă foarte multă satisfacție în viața ta, fie că e cariera, fie că e o relație, familie, orice. Cred că ajungi să te arunci în toate direcțiile. Fix să cauți speranță, nu știu, că va fi mai bine, că se va întâmpla ceva, că nu ai trăit degeaba. Da, sunt de acord cu chestia asta și că ai nevoie așa să te ghideze cineva sau ceva, că lucrurile vor fi bine și pentru... Ăsta este anul tău. Da, da. Și cumva, știi, cam toate din grupul nostru se duc în direcția asta și nu există una dintre noi care să zici, măi, are rețeta succesului. Uite, eu am reușit, fă așa că va fi bine. E un moment de supărare că nu există un moment de apreciere pentru reușitele tale. Nu știu ce să zic, dar da, cred că cumva nevoia de a face record la partea asta a noastră din viață e și că cu siguranță vine și din prisma faptului că mai petrecem și noi timp pe TikTok, ne uităm la toate căcaturile acolo, căutăm un soi de validare sau cauți să vezi că mai sunt persoane care trăiesc prin ce trăiești tu și Da. că există un happy ending Da. și tot speri că ceva se va întâmpla cu chestia asta, doar că de multe ori ai nevoie câteodată să știi că, uite, sunt și altele care trec prin ce trec eu și they're dealing with it, singure. Nu se întâmplă acum, nu se întâmplă tot timpul când îți dorești. Câteodată ai perioade în care îți place cineva, câteodată nu-ți place, nu bifează ce-ți dorești tu. Da, și până la urmă fiecare real ai parcursul tău și probabil trebuie să treci prin perioade în care totul e minunat, după aia, nu știu, nu mai merge partea de relație, nu mai merge partea de familie, nu mai merge partea de job, fix pentru că trebuie să schimbi ceva acolo, să prefaci, să restructurezi. Și am și niște exemple de oameni care s-au căsătorit foarte devreme și nu funcționează. Sunt foarte puține căsnicii, Da, bazate când pe ești- o relație Da. de când ești mic. exact, care rezistă. Și de obicei, dacă bărbații se căsătoresc devreme și divorțează, it's wild. Adică când s-au scăpat, there's no way back. Au nevoie de o perioadă, sau cel puțin așa am cunoscut eu, au nevoie de o perioadă în care să intre in their Să se bucure de whole tot. phase. Da. Da, și de multe ori nu mai vor să se căsătorească. Măi, da, mi se pare oricum, în momentul în care divorțezi și vezi că există viață și după divorț, cred că e foarte greu sau trebuie să fii o persoană extraordinară sau tu să crezi foarte mult în căsnicie, să valoreze real ceva căsnicia pentru tine, încât să vrei să clădești din nou asta cu o altă persoană. Pentru că, știi, e fix ca la un job, să zicem. Practic, te duci acolo și începi să te dezvolți și totul e bine. La un moment dat, ceva nu mai e ok. Vezi că poți să-ți dai demisia, să mergi la un alt job și poți să faci asta pe tot parcursul vieții. Exact. Deși nu e ok, adică nu sunt de acord să rămâi într-o relație, într-o căsnicie care să nu fie fericită, să nu-ți aducă împlinire, să nu știu, să n-ai încredere în partenerul tău sau orice se întâmplă acolo rău. Dar cumva mi se pare că e foarte ușor, le e foarte ușor oamenilor să renunțe. La căsnicie, în general. Adică ori începi cu o căsnicie care n-ar trebui să se întâmple, adică e clar că nu ar trebui să faci chestia asta și de aia la un moment dat se ajung și la certuri și divorț, dar de cele mai multe ori parcă nici oamenii nu vor să mai depună efort, nu vor să mai dea acolo totul, să încerce să facă căsnicia aia să funcționeze. Toată lumea e de lăsătoare, ca și cum te căsătorești și ok, am obținut chestia asta,
o să stau acolo, nu o să vreau să mențin. Pentru că, până la urmă, chiar dacă sună greu, o relație trebuie muncită, constant. N-ai Ca cum. atunci când dai la sapă. Da, o să ți se umple terenul de buruieni. Primăvara, vara, toamna ai treabă. Iarna te relaxezi. Da, e o chestie constantă și nu știu, azi uzi, mâine Da, corect. dai cu un îngrășământ, adică cumva trebuie să încerci toate opțiunile. Și mai e problema, de multe ori, vorbim în necunoștință de cauză, dar... N-am fost căsătorite, nu suntem căsătorite. Da. De asta ferit suntem Dumnezeu. aici. De asta ne aflăm aici, că dacă eram căsătorite, poate... Sau poate atunci dădeam sfaturi în direcția asta, adică cum să-ți menții. Sfaturi, nouă ne place să dăm, adică fiți atenți. Noi cu părerile și cu sfaturile suntem... Părerea și sfatul ora zilei, oricând aveți nevoie, contactați-ne. Da. Dar de multe ori când ești mic, sau mă rog, când ai 20 de ani, mi se pare că e mult prea devreme ca să știi ce vrei de la viață. Ok, poate sunt persoane care au super noroc să-și întâlnească persoana potrivită, au Da, super da. fragedă, dar de multe ori nu ești in sync cu omul celălalt. Poate ori ești tu prea imatur, ori el prea imatur, ori pur și simplu nu Putem funcționați. să ne gândim fix la chestia științifică. Practic, până la 25 de ani, Nu ți se dezvoltă creierul Da. în totalitate Da. și... Da, oricum ești haosat, în special dacă pleci din orașul în care ești la facultate, într-un alt oraș, schimbi mediu. îți schimbi pasiunile, cercul de prieteni, pentru că te influențează, Major. da, în bine și în rău, desigur. N-a fost chiar atât de rău pentru noi anii, să zic așa, early 20s, dar Au fost puteau fi și mici. mai buni. Cred că nu ne-am știut limitele. Da, probabil. Ne-a zis la un moment dat corpul să ne oprim. Da. Acolo au fost semnele. Adică noi am trecut de la petreceri la pensie. Petrecerea de pensionare. Sincer. Adică acum, să ne înțelegem, vineri seara. Ai ieșit în club? Nu. Adică Exact. am mai făcut asta Am și mai ieșit, adică suntem, știi cum... încercăm. Adică ne străduim. Încă nu este o pensionare 100%. Mai merge, mai vedem. Știi perioada aia înainte de... Mai avem câțiva ani până ne atinge vârsta de pensionare? Aia zic că, știi, ăștia mai mici au vorba aia că noi ținem culoarele ocupate în club și that's true. Noi nu vrem să fim acolo. Dar de multe ori ce să faci? Te mai duce și la o petrecere. Îmi Adică plac. dacă ar fi o muzică mișto, să dansezi, așa, dar când... aproape de 30 de ani te duci în club și sunt copii de 16 ani, adică se bucure de perioada asta, Doamne ferește, dar nu-ți dorești să fii acolo. I might look your age, but I'm not your age. Exact. Dar, da, e un mix ciudat la vârsta asta. Sau probabil sunt. Am vrea să știm, deci dacă acest podcast vede lumina zilei, chiar am vrea să știm unde ies oamenii de 30 de ani. Și în București, dacă 35. se poate. În București. Că Da, la o adică ne deplasăm și în alt oraș dacă Da, e nevoie dar de o petrecere mișto. nu în timpul săptămânii, În timpul săptămânii noi suntem la munci, la patru. la patroni, dar în afara, în timpul liber, Da, și nu neapărat, nu știu, o petrecere de seară sau așa, nu știu, orice eveniment unde... un eveniment efectiv, dansant. Da, da. Da, e interesant conversația din această seară. Deci, până la urmă, când te măriți. Ok. Noi Sincer, setăm de acum, practic setăm aici live ziua și vedem, acum doar să nu zici că mâine, că Nu te- rochie n-am. treaba bună nu-mi tai joi. N-am nici cu cine, dar nici dacă aș avea.
într-un ideal mi-aș fi dorit să mă căsătoresc până la 30 de ani, dar e imposibil. Eu mai am câteva luni, deci... Poate e o iubire din aia incendiară de peste tine. Da, de te împiedici, te ia... Deși nu vreau. Anul ăsta nici eu Nu vreau nunta să ta, mă mai duc. că nu avem bani. Nu spunem asta. Ne cerem scuze. Nu vreau nunta ta pentru că e cam din scurt, Rox. E cam din scurt. Trebuie să iei o decizie în... Nu, o să luăm Deplinătatea decizia mentală. când... Da, să nu vină o dragoste de aia nebună. Adică să simțim iubire, dar să nu devenim oarbe. Proaste. Sau așa. Ca mai fost. Și n-a ieșit bine. Da, deci dacă dă Domnul, cum spune astrograma și tarotul și de pe TikTok, anul ăsta eu dau boom-ul, îmi găsesc om. Omul vine când te aștepți mai puțin. Mersi. Nu, dar chiar nu e... Știi că e chestia asta, să nu mai pui presiune atât de mare, pentru că poți să dai peste un om și să nu fie ce trebuie. Mai bine, Corect. cumva știi, să fie timpul ăsta în care faci lucruri pentru tine, că e tendința asta, vai, n-am om, Da, nu mă facem. duc, nu Facem fac. lucruri Dar nu pentru- vorbesc neapărat cu tine. Vorbesc așa, în general, ok, noi cu femeile, cu publicul. Publicul care ne urmărește. Ok, am înțeles. Deci vă anunțăm când ne căsătorim. Poate vă și invităm la nuntă. Da. Dacă- Sperăm să nu fie ca la Chiara, ne filmăm Oho. toate cele și treaba e peste stricată. ani de zile, da. Da, pentru se cine află. nu știe, Deci mi-e influenceriță... greu să cred că... Na. Mai, cu siguranță iată. sunt și oameni care Te nu las. știu acum. Ai scena e a ta. Spune-ne. Chiara Ferragni, care este o blogeriță și acum probabil unul din cei mai mari influenceri din Italia. Da, cred că și la vremea aia era. Da, ea cred că Că a ea a dat fost. startul cu blogging-ul, Da, ce a da. însemnat. Și pe aia brandul și tot ce am mai avut. Exact. A fost căsătorită 7 ani cu un cântăreț celebru din Italia și au 2 Nu-i copii. spunem numele pentru că nu vrem să-i facem publicitate. Dacă pe Gen noi e- ne caută toate brandurile și nu vrem să... Nu-i facem lui pentru că eu, cel puțin, nu vreau Da, să ești susțin. contra. Așa Și ceva. așa ar trebui să fie toată lumea. Cred că și bărbații sunt contra ceea ce a făcut. Cert este că a înșelat-o toți anii de căsnicie, sau mă rog, aproape toți, și ei sunt divorțați acum, dar a ieșit acest scandal public prin care am aflat cu toții faptul că ea a fost înșelată și e un pic ciudățel. Mă rog, povestea e mult mai complexă, dar Punctul culminant a fost când el, efectiv, așa înainte e. de căsătorie și-a sunat amanta, cumva el să o convingă pe ea ca să-l convingă pe el să renunțe la căsnicie. Da, o chestie foarte alambicată așa Da. și ciudat. Nu mi-aș dori să... Vezi, ăla e punctul în care dacă te întreabă cineva, dar tu când te măriți, când nu... Când Fedez nu se înșeală nevasta. Da, efectiv. Ăla e un exemplu foarte bun. Ok, interesant. Am inițiat și acest prim episod. Vom vedea. Ne dorim să prindă lumina zilei. Dacă se întâmplă chestia asta, it's gonna be nice. Da. Și vă așteptăm cu Următorul. Deci noi chiar avem o listă de Da, subiecte. Am muncit la acest... Chiar am făcut research și chiar cred că ar fi mișto dacă ar fi 20 de oameni care chiar s-ar uita la chestia asta. Da. Face încă 5 episoade. Cum era aia, dacă se strâng nu știu câte comentarii, apare următorul Tap. video. Da, chiar ar fi mișto. Mai avem subiecte, adică am avea ce să dezbatem. Unele în care nu dorim să intrăm momentan sau Da. credem că ar fi prea spicy. Da, cred că trebuie să ne cunoaștem și să ne Să-i acomodăm lăsăm să un se pic. cunoască. Deci până data viitoare. Până data viitoare, dragi prieteni, ne vom regăsi. O seară... Zic ceva. Spune. Trebuie să zici ceva? Nu. O seară bună.